Tare lume, eu sunt Andrei și alături de mine este Florin. Salut! Care stă pe casă. Da. Astăzi am început o nouă serie de Samp alături de el. El are level 3, eu am level 1 de-abia. Am empatia, bă. Hai. Sper să se vadă bine în filmare. Lucrezi la pizza? Da. De ca să facem, bă, câțiva nuți frumoși. Da, nu, dar mai bine mergeam la tractor. Ne, că am nevoie numai de puțin. Hai, după că ne întâlnim înapoi aici, da? Da, ce dau ca să... Bară pâi zâzâa. Ok. Nu, hai să mergem amândoi la tractor. Da, vrei de nu te lași nu știu facturație de pizza, ok? Te auzi un pic întrerupt. Hai, mă, să facem această tură de pizza, bine? Hai, mergem la tracker. Bine? Ok. Mă duc acum să o livrez. Că după ce facem această tură, mă duc să-mi cumpăr arme și după aia mergem și la tracker. Și după ce fac bani la tracker, mai cumpăr câteva arme. Dacă Da. nu mă prinde poliția. Are wanted unul. Bun, hai, că eu am făcut deja o tură. Nu nicio rușine. Deci ne întâlnim la tracker, da? Da. Să ne întâlnim înapoi la pizza. Nu, ne întâlnim la tractor. Am 13k. Așa, am tracker, uite. Hai că am pus un checkpoint pe mine ca să știe trackerul. Departe de el. Da? Da. Tu nu știu unde e tractorul? Nu, dar zic că e departe de el, că am ieșit din oraș să ne livrez pizza. Ah. Acum e la timp în oraș. Gata, am intrat. Ok, hai că eu mai am un pic și ajung la tractor. Spuneți-mi dacă mi se aude mie pârâit. Da, din ori s-a auzit un pic întrerupt așa. Mi se zice des asta. Hai, creativ. Stai, bă, am trecut pe lângă magazinul de arme, bă. De ce să... Eu te mai... Până Da, la magazin? mă duc acum să intru în magazine. Ah, bine. Îmi cumpărare. Zi-mi acolo, încerc să explodez. Da, îți trebuie level 3 ca să dai rob? Da. Ah. Dacă e după aia dăm și un rob, așa. Păi da, dar n-am level 3. N-am nici 2. Dar eu dau, mă, zic. Ah, și eu conduc. Nu, eu conduc până le iau checkpoint-urile, apoi conduci tu. Bine. Eu după aia am scos și arma pe geamă. Hai, gata, mi-am cumpărat ceva arme, sper să nu mă omoare nimeni și hai pe motocicletă de pizza. Hai că vreau mult. Dacă mă omoară oricum, mai Mamă, am ce e bani. aici la tracker? Așteaptă-mă, te rog, la tracker. Ce? Așteaptă-mă la tracker. Hai că eu mi-au un tir și te aștept. Bă, dacă dau 26 de roburi, bă, și primesc kill 2. Adică ceva gen 260 de ore trebuie să stau pe server. Da. Asta e skill 2, deci... Va dura ceva. O să dureze, o să dureze. Ar fi frumos dacă... Eu v-am zis să am level 1, Eu am level 3. nici o oră jucată. Bă, de fapt ai o oră. N-am, Sta pe idei înainte. N-am. Acesta este un bug minunat din bug în care tu te duci liniștit și marfa rămâne acolo unde... Ai ceva asta. Da. Așteaptă-mă. Hai mă. Dacă nu vin după și te împuști. Și crede-mă, nu vrei să se întâmple Să o asta. iei. Dacă reușit să mă prind, așa l-am omorât pe unul. De aceea am primit. Fac și eu câteva curse, după aia ne vedem la tracker sau la spawn, unde vrei tu.
Tu știi drumul, da? Spre tracker. Ne Sau, întâlnim la pizza. aolo, iar avea un sunet așa, întrerupt. Nu nimic. El, din păcate, nu filmează cu noi, că nu are program. O să-l dau și lui. Nu, dar... cred că e din fratele dacă mi-l ia el, că eu nu știu. Ce? Eu nu prea am programe. Dar nu știu, frate mi le ia. Te învăț eu. Nu. Lol, bă, deci ne întâlnim la pizza, da? Da, bun, hai că mai așa un pic și ajung la destinație. Hai, bă. O intrat unul cu buletul mine și m-a făcut praf. Și mie. Și la mine, dacă la mine a intrat cu tirul. Dă-te, mă! Eu vreau să-mi iau marfa. Inventat rog o marfă. Hai, că știu să marfele. Știi? Hai, treci. Am mai avut eu un cont pe... Firar. Am mai avut eu un cont pe Red și mi-am luat țeapă cu unul care vrea să face schimb de conturi. Da, niciodată să nu faci chestia asta. Bună idee. Eu sunt singur cu tir de aici. Ce? Singurul din zona asta cu tiruri. Da? Da! Uitați cu motoretele mine. Dar nu fac nimic Să motoretele. spuneți în comentarii dacă se aude bine. Dacă se vede bine. Da. Mai mult la mine te se aude bine. Da, am microfon bun. Da. Așa. Dar nu-i nimic că Moș Crăciun astăzi o să-mi aduc alt microfon. Și eu o să mă mai bine dacă mă lasă să merg cu el. În acest caz, deci ești la pizza? Nu, eu mă duc să mai fac o cursă leve. Ne vedem la pizza. Nu, că eu deja Uai, bă, cum mi-a zburat marfa! am plecat de la pizza deja. Ai, bă, cum mi-a zburat marfa! Help me! IP-ul serverului o să-l aveți în descriere. Așa. Și acum trebuie să găsesc o mașină. Trebuie să găsești o mașină. Bă, dacă vrei, după le facem niște farsuri ăștia. Și cum? Bă, tu ai arme? Eu da. Conduc eu o mașină și mergem peste polițiști? Nu, dacă nu am chef. După ce îmi trece oante, tu poate. Cât mai ai? În 10 minute. Dar, bă, pe filmarea. Nu. Ok. Că oricum, asta e numai de probă, nu? Ce? Asta e numai de probă, să vedem dacă mi se aude bine, nu? Nu. E de adevăratele. Am Asta. făcut proba. Ah, e adevărat. Nu, bă, după ce îmi trece oante, tu dăm rob, ok? Nu voi să dau rob dacă am oante. Ok? Da. Videoclipul o să fie de 15-20 de minute. Bă, dar tu știi că poți să-ți iei mașinuțe din tărele mele de jucărie? Știam. Eu Știam. știam că se poate. Eu știam Oh. că doar armenii au voie. Am găsit ceva pe drum. Mamă, iar te auzi întrerupt. Lol, așa. Așa, Nu se mai întâmplă din când în când. da. Se spune extra des. Bă, Dacă da, vreți. Hai zi. dacă vrei să le facem față, știi cum? Cum? Știi tu chestiile alea de acolo? Ca, cu 8, bila aia 8, nu? Da. Dacă ți le bagi în apeși pe clip și explodează, nu? Da. Odată ce față am făcut? Mi-am băgat acolo una, am apăsat pe clip și am zis, ia mașina, a intrat în ea și a explodat. Ha. Așa le fac mereu. Bine, acum e alegerea ta dacă vrei să le Bun, hai, mergem la pizza, ne întâlnim? Da, sunt deja la pizza. Pizza din Lese. Da.
Și după ce îmi trece wanted-ul, ia uite, poliția, hai, poliție, fac. După ce îmi trece wanted-ul, poate dăm rob, dacă Câte vrei. minute mai ai? Câte minute mai ai? 8 minute, dar poate ne plimbăm. Cam wanted-ul, deci nu vreau mă urmăresc. Da. Iar după să am wanted 6. Cursa asta o mai facem și după aia mergem să dăm rob. De fapt, Bine. el să dea rob și împărțim banii, nu? Da, ne împărțim. Eu iau tot, tu iei nimic. Nu mai fac glume dintre astea, îmi dai și mie. Bine, mă, dau. 50k acolo îmi dai și mie. Depinde cât iau. Că poate îi împărțim fix egal, poate putem. Nu? Da. O să vezi acolo, pe Eu deja mai am o factură asta ce cred că fac 60 de k. bravo ție. Tu pe unde ești? Eu, pe acolo, pe lăcrama de la pizza. A, să mă aștepți acolo. Bine, sunt pe clădire. Că, uite, știi, dacă închiriam o mașină, bă, Nu închiriem. Sau, ba da, hai Da. să închiriem ca să... Da, să nu poate să ne fură nimeni când dăm robul. bine, dar, bă, ne grăbim prima oară, că nu prea am bani mine. Nu ai bani? Mi s-a răsturnat camionul și n-am mai reușit. Dar fix în față la pizza, bă, mi s-a răsturnat, bă. Da. Da. Bă, dacă eu îți dau și ție acolo 70 de K, 80. Bine. Da, depinde acum cât primesc. Da. Poate primești un cap, nu? Ce? Poate primesc un cap ăla, că îți dau ție un cap acasă și mie un cap acasă. Sau iau cine, nu? N-ai cum să primești un capa pentru că ai skill 1 parcă, nu? Cred că dă în jur de e după mă rog acum. 300 de K. Da, aici știi unde se cel mai bine bani, știi unde? Unde? Unde fuiești banca, știi de ce? A, la rob? Da, Da, că știam. acolo depozitează toți banii. Da. Știi? Mergi de le fur bani. Că la pizza nu prea au bani. Câți bani am în bancă? 27k. 24, nu știu. Eu 27. L-ați văzut pe ăla cum stătea în aer? A, e în avionul ăsta. În elicopterul ăla de jucării. Ups. Nu ești. Mai am un pic și ajung la pizza. Ok. Bă, dar cum Dăm scăpam robul bă și de filmare, checkpoint? da? Cum scăpam de checkpoint? Kill câpul. Cum? K-I-L-L câpul. Nu mai pentru ce. Bă, după ce dăm robul, chiar filmarea, da? Da. Ok. E, după ce iau punctele. Ca să nu zic încă. Ca să vadă și ei cum se joacă. Deci mănânc. Acum Hai. ajung și eu la pizza. Bă, frate, nu prea am bani. Deci, Eu am trebuie 50k. Ok. Trebuie să mă duc puțin până în casă aici să uit dacă... Cel în toate casele să mă dacă merge. Ups. Gata. Bă, da, și nu vreau să țin Ia mâncare te auzi gratis. întrerupt. Mă, dar tu ce ai la microfonul ăla de te auzi așa? Uite-te, bă, uite aici, mă, uite și pe asta. Bă, nu trage, că mai am Oricum. puțină viață la... Mi explodează asta. Dacă mai tragi câteva glanțe. Stai un pic, că am aici checkpoint. Așa, gata. Bă, și trebuie să ții mâncare gratis, bă. Intri în casă și scrii bară EAT. Bun, hai să mergem să închiriem mașina. El CP. Stai, mai zice să fac o tură de pizza rapidă. Dacă vrei, te ca pe mașină, pe motor. Mă duc să cumpăr... să închiriez o mașină. Ok. Ne întâlnim tot la pizza, da? Da. Uite aici mașină.
Hai că foarte rapid tura asta. Să sperăm. E pic la poliție în față sau pe acolo. Deci aproape de pizza. Uite, mai am și 3 minute. De ăla trece rapid timpul. Ce-ar râde să te bagi la închisoare când mai ai un minut, așa m-a pus și pe mine. Da. Așa m-a băgat și pe mine la închisoare, când aveam un minut. Odată când aveam câteva secunde. Și știi că... Wow. Cât am stat, bă? Că, 3 minute sau 4. da, bă- cam așa te pune la poliție când ai o ante de unul. Da. Nu, dar cum să faci să stai mai puține minute? Cum? Dacă ai mai dus, că dacă nu te predai, stai 4, dacă te predai 2. Da, că te omoară ăla. Da, și dacă te omoară, înseamnă că nu ai avut și te bagă acasă. Dacă vreți o să filmăm și pe Bizon 3. Acolo eu am level 1 și la level 3. Bă, chiar cum e aici, eu am level 1 și tu ai level 3 și în partea altă am level 3. Ceva mi s-a întors la ta. Da. Hai că sunt aici la încheriat. Ok, așteaptă mai acolo, că știu eu. Vii? Da. Eu nu prea mai am face pe acolo. Ok. Prin toamnele și dacă ăștia creează mașină, îi explodezi și ne luăm noi mașina, nu? Luăm un Huntley? Ia tu mașina și încui eu. A, Să nu vă pot dai să... mie. Hai că vin rapid eu. Trebuie să fii neapărat rapidă? Da, trebuie neapărat să fie rapide, că dacă mergem camel cu ea ne prind ușor. Ok, dar trebuie să mai Ne vin cu așteptăm. infernusurile de poliție și... Da. Știi care e faza? Trebuie să mai Bă, așteptăm. uite poliția! Hai, nu vei după mine. Hai. Bă, de ce tot sar pe mine? Nu știu. Bun, hai că mai am câteva. Cred că o să apară rapid. Bă, cum am luat la Huntley-ul? Că eu nu puteam să-l iau. Păi, Patrick, e mașina lui. Nu, era de la rent. Ii. Mamă, stau aici. Aha, gata. Bă, un flash, e bun? Și ăla e bună, pasă rapid pe lui ca să-l încurci. Gata, l-am luat. Și să mi-l dai mie. Eu conduc. Ne luăm checkpoint-urile. Bine, Am hai, și un minut. Uite-te, ia uite-mă. hai, dă-i go, dă-i full. Rapid. De fapt, stai, momentan... Stai, l-ai încuiat? Stai un pic. Hai, știi cum să faci? Trage în ăla, trage în ăla. Normal, frate, nu trag. Vino, Gata, vino. fugiți. Hai, rapid. A, am dat G. Vine după mine. Ba nu. Hai, dă-i G. Păzea. Bă, Știi cum să facem, mă? uite-l pe Gica în acțiune. Nu, am ajutat la moară. Nu-i bai, că se straunează. Le-am lăsat pe tot sunt. Iar te auzi întrerupt. Nu, nimic. Bă, dar cum faci eu? Nu, că nici fac eu că l-a luat. Eu dacă ar fi oricum, mi-ar prinde este ușor. Dar cu pistolul în sus, că n-am ce face. Gata, am multe de zero. Bă, să trag în tine. Nu trage. Și așa mai am puțină viață. Mai am. Hai că viața asta îți ajunge. Ce mai îți râde faptul că înainte să iau ultimul checkpoint, frate, când să împing înainte la casa aia să-mi dea crash. Azi râde. O dată mi s-a întâmplat. Nu mai vă se întâmplă din nou. Dar măcar o să primesc bani. Să sar peste mine, mă. Mai încercă să sari, că eu trag în sus. S-a să văd cât am filmat.
Bă! Bă! Andrei! Bă! Bă! Mi-a dat crash. Bă... Dar nu că mai am bani pentru arme. E de acolo mașina. Ia pe Onix-ul de acolo. Ia pe Onix-ul. L-am luat. Și hai la casă să mergem să-mi iau apă. Am filmat 20 de minute. Da. Dar mai filmăm? Mai filmăm până la 30. Că... Hai, tu, deci, până-mi iau toate Nu chiar conturile. lung. Nu chiar așa de lung. E până-mi iau toate conturile, alea două. După Hai închide încep să vin rapid. Nu veni rapid, că l-ai închis. Deci, nu? Să nu mai mă deci. Dar chiar așa se mai filmează acum. Da. Hai, unde ești? Mereu îmi dă cred, deci de ce. Am venit în fața casei. Da, iar mi-a dat creș. Ți-a dat creș? Da. Îmi dă des creș. Dacă nu dăm robul în celălalt episod. Da. Bun, hai că am ajuns acasă să încheiem. Dar hai să dăm în celălalt episod, Rob. Ok, stai un pic, ajung acum acasă. Și începem să filmăm bucări din casă, da? Wow. Am ajuns acasă. Ok, așteaptă-mă. Hai că dăm Rob. Uite de bă, să dăm în episodul ăsta, că facem după prea lung. Da, Cam atât a fost cu acest episod, sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați like, share, subscribe, ce vreți voi și ne vedem data viitoare. Pa, pa!